Bună tuturor! Astăzi ne aflăm din nou alături de SMG, deoarece dorim să vă introducem puțin în povestea noastră și în tot ceea ce facem noi. Ne aflăm acasă la Condottier, unul dintre membrii fondatori ai SMG, deoarece ne-a pregătit o rețetă inspirată din istorie. Hai să vedem ce ne pregătește. Ne aflăm în spațiul lui Răzvan, aici se va întâmpla magia. O să începem cu un ceai. Și da, întotdeauna cu un ceai, așa se poartă. Fără ceai nu se poate. Fără ceai nu se poate. Eu o să fac o mâncare cajun. Populația cajun sunt ăștia din Louisiana, din Statele Unite. Dar ei, la origine, nu sunt americani, sunt acadieni. Adică din Nova Scoția, din Canada. Până la 1600 și ceva, englezii au gonit de acolo, vreo 60.000 de oameni, și s-au stabilit o parte dintre ei în Louisiana. Ei creaseră deja bucătăria asta cajun, e o combinație între bucătăria nativilor americani, bucătăria vest-africană, franceză și spaniolă. Și e de până secolul XVII, așa că e super istorică. Bun, deci o să facem cornbread. Așa, îmi trebuie ingrediente. Poc. Și ne trebuie? Făină de porumb. Făină, nu mă lai. Adică e făină. Uite. Făină. Și avem așa 4 cantități. Câte ori fi? Cred că ne ajung. De făină de porumb și o parte făină normală. Trebuie un pic de unt pe care o să-l topesc. Niște lapte pe care îl încălțim. Și tu topește-te, hai. Deci avem lapte și unt topit. Da. Și acolo ai pus... La 4 cantități de făină de porumb, o cantitate de făină de... făină normală, de grâu. Și un ou. Până una alta punsare, după gust. Așa. Așa, punem untul topit aici. Flășc. Wow! Și amestecăm până se face ca un terci, așa mai lung. Nu trebuie fiert laptele, cât de cât, așa călduț. Să aibă consistența asta, așa, de terci, așa. Un pic de praf de copt, să nu facem reclamă. Punem un pic de lard. Adică untură. Cornbread-ul ăsta nu-l făceau numai ăștia din Louisiana. Cornbread-ul se făcea pe tot teritoriul Americii. Coloniștii îl foloseau foarte des
evident, că aveau... Trebuie să sfârâie așa un pic. Eu aș zice că e mai sănătos decât pâinea normală. N-are drojdie, nu te umfli, are foarte puțină făină de grâu. Mâncau mai sănătos. Da. Și acum o băgăm la cuptor. 220 de grade. Și cât trebuie să o lași? Pentru vreo jumătate de oră, cam așa. Rezonabil. Da. Cornbread. Mamă, păi ales blocovi? Nu. Nu, sunt cartofi dulci. Ok, cartoful dulce, tot de pe acolo vine, arată așa, eu i-am curățat deja și i-am și tăiat, se curăță foarte greu. Le zice cartofi, dar nu-s cartofi. Dar ce sunt? Sunt rudă cu dovleacul și cu castravetele din aceeași familie. Ulei de măslin. Sare. Aia e jniță de piper? De piper, da. Așa, și acolo amestec. La cuptor, vreo 25-30 de minute și acum punem grilul pe foc. Pentru că vom mânca așa ceva. Vită. Problema cu vita. La noi, la Valahi, vita este ușor tabu. Pentru că la noi vita se folosește pentru lapte. Și noi avem numai rase de vite de lapte. Vita pentru carne este mai mărunțică, are coarnele mai mari. Țăranul român nu-și permitea să mănânce vita. Nu o mânca, o ținea pentru lapte. Dădea lăptic și murea de bătrânețe. Sau când era bolnavă, asta pur și simplu o pun pe grătar, deocamdată, fără nicio preparație, fără sare, fără piper. E bine să nu sărezi vita când faci chestia asta, pentru că se întărește. Și pur și simplu o pui pe grătar. Eu o perpelez bine, la foc foarte mare. Pe urmă o să o învelesc în staniol, în folie de aluminiu. Și înăuntru să-i pun un pic de unt. Mai întâi pun mirodenile astea cajun pe ea, care sunt chiar mirodenile din Louisiana. Am o... Așa, spuneți că nu scrie firma aici, nu scrie firma. De fapt, ăsta e secretul, e unul din marile secrete ale bucătăriei cajun. Mirodenile. Da? Da. Nu încercați așa ceva acasă. Se întoarce friptura cu mâna. Vă trebuie degete ca ale mele. De fierat. Da? Ăștia nu o să iasă ca la grătar. O să fie slow cooking, adică o să fie mai moale și nu mai e în sânge.
Înainte erau folii de atunci. Le puneau o oală de pământ. Asta normal se face foarte bine la cuptor. Dacă erau în perioadele alea lor de colonizare, când mergeau cu căruțe, cu trăsuri, aveau oale mari de fontă, de pământ. Asta poți să o pui într-o oală de font. Da? Am o cratiță de font, aș fi pus-o până acolo, dar merge și în ăsta. Faci în oala aia și să bolborosești acolo în propria ei zamă. Punem parmezan și mai lăsăm 2-3 minute și gata. Evident, după aia poți să pui mirodenile astea cajun și peste ei. De acum dau focul la maxim, și mai las 2-3 minute și gata. Momentul adevărului. Uite așa arată. Opa! Cam așa arată. Hai să vedem ce a ieșit. Avem farfuria finală. După ceva timp, cât a durat? Total așa? Nu mai știu. Vreo oră. Cam o oră. Cam o oră. Hai să vedem cum e, în primul rând, vita. Asta mă interesează cel mai mult. Ia, să vedem. E fragedă. Normal. Foarte bun. Noi rămânem să mâncăm. Mulțumim că v-ați uitat și mai facem.